Imagini rare cu Gigi Becali, omul de afaceri a apărut pentru prima dată în public cu soția și cu nepoțica lui. A făcut o baie de mulțime la pelerinajul de la mănăstirea Pantocrator, iar credincioșii s-au înghesuit să-l salute pe omul de afaceri și au pupat mâinile. Haideți să vedem imaginile. Latifundiarul din Pipera s-a rugat la icoana veche de 2000 de ani și a împărțit și bani credincioșilor. Cu toate informațiile vine colega mea Cristina Ștefan. Cristina, era de așteptat să fie primit în felul acesta acolo Gigi Becali. Bună ziua, Lorena, bun găsit, doamnelor și domnilor. Așa este, să știți că preoții de aici au mulțumit lui Gigi Becali pentru sprijinul acordat mănăstirii și asta pentru că este unul dintre ctitorii acestei mănăstiri, dar și pentru faptul că este de fiecare dată aproape de cei care au nevoie. Am văzut că a venit aici Gigi Becali, a luat parte la slujbă, știm că s-a închinat și la cea mai veche icoană din lume. Aici, la mănăstirea Pantocrator, sunt un continuare mii de credincioși care așteaptă să ajungă atât la moaștele Sfintei Maria Magdalena, la moaștele Sfântului Luca, dar bineînțeles și la icoana care redă cel mai bine chipul Maicii Domnului. Știm că a fost pictată în urmă cu aproximativ 2000 de ani, chiar în timp ce trăia Fecioara Maria. Oamenii se roagă în primul rând pentru sănătate, pentru liniște, pentru îndeplinirea dorințelor, asta pentru că știm foarte bine au fost 2 ani de pandemie foarte grei. Se așteaptă cam câteva ore până se ajunge aici în curtea mănăstirii, însă oamenii spun că niciun mai contează pentru că se roagă pentru sănătate și este vorba, bineînțeles, de credința în Dumnezeu. Astăzi, să știți că aici a avut loc un fenomen rar, am fost martorii de fapt unui fenomen rar, am văzut un curcubeu în formă de cerc în jurul soarelui. Oamenii spuneau că e precum o aură care ne protejează pe noi toți, mai ales că suntem aici la această mănăstire unde a fost adusă tocmai din Grecia cea mai veche icoană din lume și mai spuneau că este cu siguranță vorba de o minune de la Dumnezeu. Cât de important este acest loc pentru dumneavoastră? Este foarte important pentru că dacă Dumnezeu așa a vrut ca eu să ctitoresc locul ăsta aici și de ce este important? Pentru că vedeți voi, adică sunt multe locuri,
Dar asta cum s-a făcut? Imediat a început să atragă multă lume și mii și mii și mii și mii de oameni vin la Sfintele Moaște și adică se adună foarte mult, adică e puterea Harului Duhului Sfânt. Fiecare duminică trebuie să mergem la biserică. Eu v-am spus, Dumnezeu a lăsat 168 de ore. De zile, o săptămână, două stale lui. Cine nu merge la biserică alea două ore, e fură de la Dumnezeu. Și fără Dumnezeu nimic nu putem să facem. Și de ce mă bucur? Mă bucur pentru că, vezi, poporul român este cel mai credincios popor de pe tot globul pământesc.